Să știți că eu încerc să continui, dar am uitat să fac și partea asta. Nu am mai pus și scaunele și restul. Da, mă rog. Va veni imediat și prietenul meu. Cine-i prietenul tău? Mai ai vreun număr, Șeli? Nu, vorbeam de tine, dragă. Bine. Auzi, uite, știi că te iubesc. Da. Și mai am o surpriză, nu știu dacă pentru tine e plăcută, dar fine. Sunt gravidă. Stai, ce? Sunt gravidă! Uite! În fine. Ce-i asta? Ce-i asta? Ce-i asta? Huș! Marș! Huș! Zut! Zut! Javră! Javră! Marș! Zut! Marș! Zut! Javră! Zut! Zut! Stai, e pisica sau cățel? Că eu nu știu. Oare mă mai ține mult cane la urul ăsta? Da. Ei! Acolo improvizez apă. Sunt ud. Sunt ud. Loarcă. Știi ce? Te iubesc. Ne vedem mâine. Dacă te mai întâlnești o singură dată cu prietenul meu, nu știu ce să fac. Ai avut noroc de data aia când a fost sora ta, dar acum nu cred că să mai ai noroc. Doamne, când va veni iubitul meu? Vai, dar ce frumoasă ești! Nu pot să cred. Vai. Cred că o să fiu împreună cu iubitul meu și să ne recuperez. Iar ea nu murise. Uite să un pic. Îi cursese prea mult sânge, așa că decedase. Și așa se termină filmul. V-am pupat. Sper să vă placă, să apreciați, să dați un like, un share, un subscribe.